Mulțumesc! Bună dimineața! De încotro pleci? Păi trecem strâmtoarea Messina, care spre, nu știu dacă e o rușine sau nu, dar pe mine m-a confuzat foarte tare. Am plecat dimineața cu gândul că în momentul când a fost high tide la ora 9, urmează low tide la ora 2, sau cât vine, că curentul o să-l avem în direcția corectă, înspre nord. Din păcate ne-am apropiat de strâmtoarea Messina și curentul era 2 noduri împotriva noastră. Așa că am stat cu minți frumos, ne-am tras dreapta, am găsit un loc ușor de nisip, am ancorat câteva ceasuri și am decis să nu mergem nici la high tide, nici la low tide, la nimic, ca să așteptăm să vină tide-urile, să schimbă tide-urile cu o oră înainte, o oră după și să încercăm atunci. Acum mai e o problemă. Toate informațiile pe internet spun altă oră. Sunt pe aproape, doar cu diferență de 2 ore. Cred că între ele. Mai spune lumea că dacă mergi pe lângă coastă, în general nu ai curent, nu simți curentul și raporta unul pe un forum că ei trec des Messina și nu se mai uită deloc la curent, doar că merg pe lângă coastă. Cu toate astea spunea că cel mai mare curent care l-a prins a fost de 3 noduri, ceea ce nu este de neglijat nici pe departe. Barca merge cu 5 noduri, din față 3 noduri? Da, dacă eu merg 6,5 de obicei, 3 noduri ar trebui să scadă la 3 noduri, destul de grav. Cu toate astea, na, distanța până la Scila acolo 8 noduri, iar distanța efectivă de strâmtoare aici e undeva la 1,5 milă, 2, din câte am înțeles, e cea mai, vreo 3 km în total. O zi frumoasă astăzi, vântul e light, 12 noduri, 10-12 noduri, din păcate din nord, curentul e undeva pe la 0,8, acum încă nu s-a așezat. Da, ce vă pot spune că în seara asta mergem în Scila. Avem tide de 1,3 în față. Sunt multe vârtejuri în zona asta. 2,3 Ia la nimeritul prost. 2,3 tide-ul. Dar ești la final. Trebuie să faci dreapta după aia. 2,6. Aici port, se poate, sau pentru bolți și bani. Între 2 munți au plantat un viaduct. Au avut un pic de treabă. Și au găurit munții, da. Destul de mult o să bată în ei. Când treci prin strâmtoarea Messina, nu intri doar pe ape agitate, intri direct într-o legendă. Pe o parte era Scila, un monstru cu 6 capete, care îi pescuia pe marinari de pe stânci, iar pe cealaltă parte era Carbida, un fel de aspirator uriaș, care făcea vârtejul și înghițea corăbii întregi. Așa a apărut expresia între Scila și Carbida, adică prins între două pericole, unde dacă scapi de unul, ești la un pas să te prindă celălalt. Scila este un vechi sat pescăresc din Calabria, aflat pe malul Mării Tireniene, chiar la ieșirea din strâmtoare. Petrica, ce spui despre acest loc? Băi, e superb, e primul loc nou, am trecut în Marea Tireniană.
Trecerea, după cum vă povesteam că o să fie bine, a fost rea. Adică până la urmă calculația era complet pe dos. Habar n-am de ce trebuie să mai învăț, mă duc la școala. Cu taidurile. La școala de taidă. Alta am mers pe lângă mal, aproape de mal și am avut doar maxim de 3,2 noduri curent în față. Dar barca s-a mișcat bine, nu pot să spun, propela nouă și-a făcut toți banii. Am văzut bărci noi, care nu le-am mai văzut niciodată. Bărci pescari, interesante. Bărci de pescar pentru swordfish, nu? Da, swordfish. Pentru pește spadă. Interesant. Eu am crezut că am văzut bărci de pescar, dar astea nu le văzut, sunt bărcile astea de pescar. În fiecare zonă vedem Mai vezi ceva nou, nu? ceva nou, exact. Da, sunt foarte interesante. Stau aia sus, acolo nu trebuie să aibă niște mații super strong. 20 super de metri pe puțin înălțimea da, și... nu, 20 nu. Da, vreo 10 metri erau deasupra. Ăla cel puțin care Ăla era da, aici dar aproape. ceilalți, dacă te uiți în... Așa vezi că sunt Au înalți. înălțime, da, au înălțime acolo și stau la înălțimea aia. Și nouă ne frică să ne urcăm în port pe Qatar. Aia sunt obișnuiți. Au o pasarelă în față, în care mai stă unul. Cât așa vreo 10 metri în Asta față. cu sulița, nu? Să arunce după Cred că. sorți. Da, apa e superbă. Scila este împărțită în două zone. Partea de jos, Canalea di Scila, partea veche și pitorească, cu străduțe înguste, case direct la apă, mici pontonuri private și restaurante cu terase suspendate deasupra mării. Este supranumită Veneția Sudului, pentru că multe case au scări care coboară direct la mare. Ce mișto e făcut aici. Aia am ajuns și pe uscat? Și nu se clatină. Și nu se clatină? După atâta suel, nu se clatină? Totul este fix. Oh. Era acolo de 24 de ore, nu o să chiar așa. Da, oricum. Și aici la Ancor e un pic de suel. Aici la Ancor e un pic mai moderat suel, da? Da. Sus stau 1, 2, 3 persoane și în vârf am văzut că mai stă unul. Dar ce multe linii are numai ca să țină toate situația asta. Rigging. Cât are? Are 20 de metri, cred că. Bătania e mai înalt decât tatarul nostru, clar. Clar. Deci peste 20 de metri. Fă, ce înalte. Ce frumusețe. O vară în castă sau pe drumuri necunoscute? Pe drumuri necunoscute. Vezi, vedem și ceva nou. Da. Ar fi fain aici a făcut. Da, super. Și deasupra stradă. Ne aflăm în castelul Rufo, o fortăreață cocoțată pe o stâncă deasupra mării.
Practic, muzeul este o mică capsulă a timpului marinăresc, care te duce înapoi în epoca în care tot orașul depindea de mare și de capturile zilnice. Pe lângă bărci și unelte, ne arată cum trăiau comunitățile de pescari, cum își organizau viața în jurul mării și cum a rămas pescuitul pește-spadă, o tradiție și o identitate pentru Scila. Partea asta sunt capcane de pește. Ce mari sunt. Uite, de asta am văzut noi. Da, care căra ăla în port. Ce asta? Orașul. Ce faină, mă? Da, stai că mă văd pe mine. Așa suntem noi? Farul de la Era ceva la aici zona unde suntem noi acum. Morena. Il. Da. Il. Il e pește. Aici sunt soiuri de pești care le găsește în zona asta. Morena, pește trompetă. A fost minunat. A fost frumos. De văzut lumea de sus. Pentru 3 euro s-a meritat. Da, e superb locul. Adică ai ceva de Da, e un loc cam rar întâlnești. Să vezi. După marele cutremur din 1783, care a distrus o mare parte din Scila, localnicii au fost nevoiți să o ia de la capăt. Au reconstruit orașul mai sus, de partea de mare și de stâncile instabile, pe un teren mai sigur. Așa a apărut orașul nou, mai aerisit, cu străzi largi, piețe și clădiri moderne pentru acea vreme. Pescarul se luptă cu peștele spadă. Scila este unul dintre acele locuri care îți rămân în suflet. Ne-a plăcut atmosfera, oamenii, străduțele înguste care coboară spre mare și priveliște care îți taie respirația de fiecare dată. Right on time for the sunset. Da, ce sper. Apusul de pe mare. Roșiatică. De la apusul de soare. Stă să mi-l adune pe Tudor Minune. Tudor Cârmaciu. Da, e un apus de soare direct în apă. Direct în mare. După aia mă uit la soare Tania și după Roșcata. Da, Ce face? merg bărbuța și mă uit la apus. Frumos, nu? Super. Un apus direct în apă. Ok. Începe să ducă soarele. Este un oraș plin de poveste și de farmec, unde istoria, legenda și marea se întâlnesc perfect. Cu siguranță o să ne amintim cu drag de Scila, un loc în care am venit ca simpli călători și am plecat cu sufletul plin de amintiri. Tu doar ce faci acolo? Mula, o barcă mică. O barcă mică? O băcuiță mică. Intrăm în ea? Dăm peste ea? No. Nu? No. Mai ai asigurare? Probabil că nu. Ia să vedem barca. Ia uite ce barcă frumoasă. Impresionant. Mai pez. Malta? Da, frumos, frumos.
cruiser de o săptămână, de 2. That was how it was. Ce faci, captain? Merg. Mergi? Vânt. Pe vânt? Cu vântul. De 10 noduri sau pe... De aici. Ne continuăm călătoria spre insulele Eoliene, iar prima oprire va fi Lipari, cea mai mare dintre ele. Ne așteaptă ape albastre, vulcani adormiți și alte povești gata să fie descoperite. Ne dă Poftim, dragă. cafeluța. It looks nice. Poftim a doua cafeluță. Enjoy your morning. Thank you. Am ajuns la Praia Vinci, în sudul insulei Lipari, un loc sălbatic unde natura încă domnește. Barca e biletul de intrare în acest golf, nu se poate ajunge altfel. Ne aflăm în arhipelagul Eolienelor, un grup de insule vulcanice din Marea Tireniană, la nord de Sicilia. Numele lor vin de la Eol, zeul vânturilor din mitologia greacă. Interesantă. Stânca. Ce adâncă. Și culoarea apei spelul. Da! Am ajuns în Avatar. În Avatar, da. Sunt niște stânci superbe care chiar se merită să mergi pe dinghiu. Urmează să trecem printr-o arcadă foarte frumoasă. După ce trecem de ea, ajungem într-un loc în care dita mai muntele drept chiar lângă tine. O să fie foarte fain. Abia așteptăm. Și adâncă e acolo. Și aproape suntem de cealaltă stâncă. Tudor? Intrăm într-o grotă. Apa e superbă. Stâncile urcă din apă, înalte, plate, cu forme ciudate, iar arcul din piatră, sculptat de vânt și valuri, are o poartă spre o altă lume. Nice! Și zona asta e superbă. Uite, muntele ăsta. Wow! Ce mare e muntele! Jos sunt pietre. Un colț de rai. Din spatele tău. Suntem la Arco del Angeli, pe insula Lipari. Aici peisajul e atât de spectaculos încât parcă nu mai e pământul, ci Pandora din filmul Avatar. Ce astea sunt? Da, arată super. Zona asta ce e? Muntele e drept. Cum se vede ce? Toate pietrele astea. Să văd, nu știu. Un ancoraj pare destul de protejat. Zona asta. A început avalanșa. Ce avalanș! Mai cad pietre, în partea aia cădeau pietre. Când am plecat pe. M-am luat să
închipui cum ai cad, că cum stau pietrele alea. Așa ceva nu ai ocazia să vezi tot timpul. Super cum se vede. Ce așa auzi întreagă aici. În o mini grotă. Aici e fain să ai o căsuță. În zona asta, o liniște de plină. Tu, păsările și marea. Și pietrele care mai cad în apă. Apa are nuanțe de la turcoaz la albastru electric, iar lumina lovește stâncile și creează reflexii care te lasă fără cuvinte. Ce merge așa încearcă? Să faci? Filmez. Uite, m-am oprit motorul. Asta e curentul Nu. care ne mișcă. Uite, pe acolo am intrat eu. În zona aia micuță? Da, Aici? săparea aia. Cu paddleboard. Da, am venit cu curentul, m-au băgat. Mi-ai puteai să ieși. Puteam să ieși, dar nu puteam să mă opresc, n-aveam loc unde să mă opresc cu Ah, paleta. Următorul episod o să vă poarte mai departe prin celelalte insule ale arhipelagului eolian, iar pe Vulcano ne așteaptă o adevărată provocare, o insulă care fierbe la propriu, cu fum, sulf și peisaje parcă rupte de pe altă planetă. Așa că rămâneți aproape, urmează o aventură care o să miroase a sulf, dar o să arate spectaculos.